Cămașa cu altiță, o tradiție păstrată de femeile din Basarabia. La șezătoarea Basarabia participă până la 200 de mișterițe. Doamnele sunt de diferite profesii și vin din diferite regiuni ale Moldovei. Ele învață arta confecționării și brodării a cămășii tradiționale basarabine, cămășii cu altița. Odată în lună ele se adună în curtea Muzeului de Etnografie, discută, împărtășesc experiența, brodează și, conform obiceiului vechi, cântă melodii populare. Obiceiul e frumos, lare, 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 și păstrați-l sănătos, lare, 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 lare. Mă numesc Olesea Ienache, am inițiat acest grup din dorința de a ne face cămașa națională. Printre primele la acest grup s-a inițiat Andreea Natalia Rusnac împreună cu Vyacheslav Filimon. Am inițiat acest grup de ce că am observat că dorința de a coase femeile cămăși era foarte mare și cumva a coincis cu ce cunoșteam noi și așa ne-am unit, ne-am propus să facem șezători. Șezătorile le facem aici la Muzeul Național de Etnografie și Istorie Naturală, datorită administrației de aici care ne permite să studiem, să analizăm cămășile vechi și tot aici mai aproape de noi a fost și expoziția permanentă a muzeului, după care noi am studiat cum este pusă o cămașă cu altiță, cu increț, cu râuri și râuri în față și în spate. Croiul cămășii deja este bine cunoscut, sunt niște forme foarte simple care sunt de dreptunghiuri și am învățat pas cu pas. Frunză verde de cicoare, bine e la șezătoare, că-mi și păcăi, lare, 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 da, ce mai uiți de sufărări, lare, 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 da. La doamnele noastre din șezătoare Basarabia, fiecare cămașă, de fapt, este un univers. Este universul nostru, cu tot ceea ce reprezintă pământul, aerul, cerul și tot așa mai departe. Tot universul este purtat pe o singură cămașă. Ce să spun, sunt mândră că fac parte din acest colectiv Șezătoarea Basarabiei, fiindcă aici îmi expun toate dorințele mele și de a cunoaște mai mult însemnătatea acestor ii pe care le coase acest grup din Șezătoarea. Costumul național e comoara adevărată a neamului nostru. În vremurile sovietice, el practic a fost dispărut, iar acum, datorită șezătoarelor de creație, costumul național a obținut imaginea sa tradițională. Fost distrus tradiționalul, că acum găsești un fusuri, o suveică acolo ea pentru un pot și îți pare că l-a găsit cu Dumnezeu. La noi lumea încă nu este atât de curajoasă ca să apuce de țesut. Dar sunt persoane care deja au făcut primul pas, se țese pânză la Mereni, dar primul care a început să țese la noi pânză de casă, de calitate și bun, a fost un bărbat, lector universitar, profesor care predă istoria literaturii engleze. Dar el are o pasiune, să țese. Vyacheslav Filimon. Dumnealui a țesut prima oară pânză și noi avem cămăși cusute pe pânza dumnealui, cămăși extraordinare. Un costum, indiferent de unde, de la nord, de la sud, de la centru, este rodul muncii unei colectivități. Deci mai mulți oameni, mai multe generații au lucrat în așa mod încât noi să vedem astăzi un costum așa, în toată frumusețea, cum probabil ați reușit să vedeți în muzeu, expuse, sau cum ați văzut că poartă doamnele din Șezătoare Basarabia, sau de oriunde din alte părți, unde astăzi există asemenea comunități. Toate gândurile și toate dorințele de a face frumosul să existe și să lase generațiilor care vin, totul depinde de insuflarea pe care le lăsăm noi, tinerii generații. Eu cred că cel mai mare
rol îl joacă femeile în aceasta. Meșterițele din Șezătoarea Basarabia continuă tradiția în meșteșugul lor. Fiecare model și fiecare cusătură sunt făcute cu dragoste și au o semnificație specială. E ceea ce ne leagă de neamul nostru, ceea ce vom transmite viitoarelor generații.